dimineață am pornit către Constanța. Ne-am dus să vedem marea numai cu Bibi vacanța. Echipa cea mai tare de pe plajă în nisip e gașca roșu de la Bibi Master Importit. Hey! Bibi Touring, singurul tur operator din România specializat strict pe turism intern. Bibi ne provoacă, noi o facem lată. Mergem România și Bibi ne-a promis un super concediu și totul e de vis. Sunteți cu întrebarea cheie. De unde ești tu? De loc? De la Târgoviște, 30 de kilometri de Ploiești. Și îmi place orașul unde trăiesc, asta era întrebarea, nu? Mulțumesc! Pitești! Slatina! Pitești. De la Buzău. Care e culoarea preferată? Roșu! Eu vreau să am o echipă, nu vreau să fiu neapărat un lider. Vreau ca toți să participăm și să câștigăm concursul ăsta. Mi-am ales deja capitan. Fii capitanul nostru. Da, da. Cu ce echipă de fotbal ții? Steaua! Mama. Dacă ar fi să alegi să rămâi din excursia asta, unde vrea să rămâi? La mare sau în delta? În Delta, cu siguranță. La mare sau la delta, nu știu. M-au luat băieții ăștia de la turism. Delta nu am vândut și nici n-am fost așa. E prima dată când mergi în delta? Care e peștele preferat? Am sia malinat. Deci să înțeleg că o să mâncăm pește de seară. 100 de lei valabil oriunde pentru orice la Kaufland. Din ce în ce mai frumos. Încurajarea turismului intern. La Bibi? Da. Iar o să zic că Dean Voican Călperii, tot. Îmi place tot la Bibi. Canalul Uzinea se numește, care intră la cursul din apă. Negreta mică. Ce cauți dumneata, ce e Suleiman Pașa? Ești sigur în interes. Sunt Suleimazere! Vă spun ce nu-mi place în Delta. Eu cred că jegmaneala din turism. Și în comparație cu serviciile și în comparație cu stilul român. Da? Mai ales cei care au pensiuni mici, se lucrează foarte, foarte greu. De ce-ți place Delta? Place că e frumoasă și are bucălic de vis. Ceva frumos. Locurile de pescuit. Vegetație, flori, chestii. Unu, doi, trei, patru. Te vrei la mare să vii? Spun de acum ca să știi. Pentru adulți sau copii, alegi vacanța Bibi. Eu știu că tu vrei mereu super vacanțe la greu. Așa că spun ca să știi, super vacanța Bibi.